O înfiorătoare tragedie s-a petrecut joi după amiază în satul Viișoara din comuna Dâmbovițeană Ulb. Un bărbat de 52 de ani din localitatea Viișoara a murit asfixiat într-un puț adânc de 2 metri. Se pare că bărbatul fusese solicitat de către un alt localnic să facă câteva verificări la un hidrofor ce funcționa pe benzină și era montat într-un puț de o adâncime de 2 metri. Probabil în puț s-au acumulat gaze și totodată canicula i-au pus capăt bărbatului. Imediat la fața locului au sosit pompierii, smurdul și o ambulanță. Pompierii l-au scos pe bărbat din puț, iar paramedicii de la Smurd și ambulanța au început manevrele de resuscitare, care au durat mai bine de o oră, însă fără rezultat. Medicii au stabilit decesul bărbatului, iar trupul neînsuflețit a fost preluat de Serviciul de Medicină Legală Dâmbovița în vederea efectuării necropsiei. Verifică pe acolo, dacă merge, are intrare. Un hidrofor? Da, e un hidrofor acolo. Dar are put special față de putul normal. Da. Și era pe curent sau pe ce era? Nu știu. Nu se știe. N-am condițat în locul. Și pur și simplu s-a întâmplat asta. Și pur că a venit rău, pe căldura asta mare a venit rău acolo. Nu era pe benzină să zici că s-a asfixiat de la fund, de la fund? Nu știu, nu știu. Nu știu. Și au sunat oamenii? A locuiat aici? Păi de trebuie să plece acasă, că plecase acasă deja, plecase, s-a întors apoi să mai se uite acolo. A, deci lucra la oameni, venise să repare ceva. Nu, repare să verifice, nu lucra nimic. Am intervenit pentru scoaterea unei persoane de sex masculin din bazin cu hidrofor, aproximativ 2 metri înălțime. Se lucrează la resuscitarea victimei. Era inconștientă. Inconștientă, da. A schimbat ajutor și smurdul și ambulanță. Bineînțeles. Polițiștii au deschis o anchetă în acest caz pentru a stabili cu exactitate cauzele și împrejurările în care s-a produs decesul. Am fost sesizați cu privire la faptul că corpul unui bărbat este căzut într-un puț de hidrofor într-o gospodărie din localitatea Viișoara. În ciuda manevrelor de resuscitare, după ce a fost scos, bărbatul a decedat. Este vorba de un bărbat în vârstă de 50 de ani din localitate. Posibil să se fie intoxicat, am înțeles că era un hidrofor pe benzină. Da, era un hidrofor care funcționa pe benzină. Urmează ca la necropsie să se stabilească modul în care a survenit decesul.